Salutare YouTube! Astăzi vă voi prezenta cum să filmați de pe Bandicam. Prima dată intrăm pe Bandicam. Da, încă am face figuri. Stați că l-am aici. Da. Intrați aici. Bine, eu filmez de a merge. Și de aici va apărea asta, chestiunea asta miraculoasă de aici. Chiar dacă nu știu cum să mai mut, da, eu sistez și vreau să umplu de aici. Da. Am șters de pe fața pământului. Și în ultimele, în următorul episod sau nu săptămâna asta, că săptămâna viitoare voi avea intro, dacă vreți să fiți uimiți. Și cam atât cu videoclipul de azi. Să nu uitați de like și subscribe, că contează foarte mult pentru mine.